Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă fac o prăjitură pentru Crăciun specială din partea mea. Și anume prăjitura bunicii preferată, cu foarte multă nucă. Lista ingredientelor o să o găsiți în descrierea filmului. Și pentru asta avem nevoie de o bezea, de o cremă cu nucă, foarte complicat, dar deși nu este așa de complicat precum pare, o să fie un deliciu. Și bineînțeles de o altă cremă și așa mai departe. Și vom începe prin a bate spumă albușurile. 5 ouă separate. Albușul îl bat cu puțină sare. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea tot procesul prin care trece această prăjitură. Și o să vedeți rezultatul final. Acum bat foarte bine ouăle spumă cu mixerul la viteză mică până când încorporez zahăr. Zahăr după gust. 100 de grame, 120, cât vă place. Acum mixez. Adaug zahărul în ploaie. Am bătut foarte bine albușurile. Acum cu același mixer voi bate 150 de grame de unt la temperatura camerei cu zahărul. Îl voi face spumă. Pun și o vanilie, bineînțeles, o esență de vanilie și îl bat spumă. La viteză foarte mică amestec. Am bătut untul. Voi adăuga puțin câte puțin din nucă. 150 de grame de nucă prăjită și măcinată. Pentru început voi pune jumătate, imediat după aceea. Și amestecăm foarte încet. Pun și restul. Acum adun de pe marginea vasului pentru a amesteca foarte bine nuca cu untul. Adunăm de pe margine untul rămas. Și mixez în continuare încă foarte puțin timp. Am amestecat bine nuca. Acum voi adăuga făina. Toată odată. Încingeți cuptorul să fie preîncălzit la 180 de grade Celsius. Și o să încorporez făina acum. Adun puțin marginile pentru a fi sigură că s-au încorporat toate ingredientele foarte bine. Încă un minut și este gata. Așa arată groasă, așa trebuie să fie. Foarte consistentă. În această compoziție de nucă vom adăuga din bezea. Punem câte o lingură generoasă de bezea. Și mixez la viteză foarte mică. Până încorporez prima tură de albuș. Mai adaug una. Scrieți în comentarii dacă ați mai mâncat așa ceva. O prăjitură cu tradiție în familia mea și delicioasă. Deci n-am cuvinte să vă spun. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup. Vă salut cu drag. Adaug și restul de albuș și voi mixa în continuare până omogenizez tot. Am amestecat foarte bine. Miroasă senzațional. Așa arată compoziția. Așa trebuie să fie. Ceva senzațional, o rețetă foarte veche, de 3 ori veche.
Cine știe să scrie în comentarii. Golesc în tavă. O să vă spun și dimensiunea tăvimele și cât a stat la cuptor. Și nivelez pe toată suprafața în mod egal. Așa arată primul blat. Și acum îl voi pune la cuptor și o să vă spun cât a stat. Nu-l voi ține foarte mult, nu știu, 10 minute maxim. Ne vedem în curând. Acum, până se coace blatul meu, voi mixa cele 5 gălbenușuri cu foarte puțină sare pentru gust, zahăr pudră și un pachet de zahăr vanilat. După cum vedeți, n-am folosit praf de cop, n-am folosit bicarbonat, nimic. Și mixez foarte bine spumă aceste gălbenușuri. La viteză mică, bineînțeles. Gălbenușurile mele s-au bătut extraordinar de bine. Așa trebuie să fie, ca o pastă groasă. După 12 minute am scos bezeaua de la cuptor, așa fierbinte cum e. Voi pune aceste minunate gălbenușuri peste. Scrieți-mi în comentarii ce părere aveți despre această rețetă veche. Așa că vă invit să o preparați. Distribuiți cu prietenii dumneavoastră să vadă această minune. Abonați-vă, dați un like. Pentru a fi la curent, apăsați clopoțelul cu tot ce postez eu zilnic. Acum repartizez pe toată suprafața blatului de jos. Și voi pune din nou la cuptor până se coace și gălbenușul. Așa ceva n-ați mai văzut. Cine cunoaște să-mi spună. Foarte multă nucă. Înainte, bunicii noștri foarte multă nucă aveau și foloseau la orice fel de prăjitură. Majoritatea erau cu nucă. Cele mai bune prăjituri, zic eu, după părerea mea. Așa că încercați rețeta. Nu o să vă pare rău niciodată, o mai faceți de 100 de ori după aceea. Ceva senzațional. Se făceau la nunți, la botezuri, la cele mai mari evenimente, așa ceva faceți. Și nu dați greș niciodată. Am nivelat frumos. Acum merge la cuptor până se coace și gălbenușul deasupra și albușul de desubt. Ne vedem în curând. Dragii mei, am scos blatul de la cuptor. Așa arată. Va trebui să se răcească complet, după care voi continua și cu crema, bineînțeles. Acum îl las să se răcească și ne vedem în curând. Acum mergem cu rețeta mai departe, că n-am terminat. Așa arată blatul, l-am scos din tavă. Acesta este blatul 1, blatul 2. Îl pun deoparte și continui rețeta. Aici am 70 de ml de lapte foarte, foarte fierbinte, pe care îl voi turna peste nucă. Nucă măcinată neprăjită. Și amestec foarte bine. Până se îmbibă toată nuca de lapte. Și să vedeți ce cremă delicioasă făceau bunicile noastre. Rețete foarte vechi. La îndemâna oricui. Pasta de nucă arată așa. O pun deoparte și bat foarte bine 100 de grame de unt la temperatura camerei cu 100 sau mai mult de zahăr pudră. Puneți după gust, cât vreți de dulce să fie. Adaug zahărul peste unt. Acum voi începe să mixez la viteză foarte mică, să nu împrăștiem tot zahărul prin toată casa. Am amestecat bine untul și voi adăuga nuca în unt. Toată odată.
Acum mixez foarte bine nuca și untul cu zahărul. La viteză mică, bineînțeles. Crema mea este gata. Așa arată crema mea. Extraordinară. Cremă bătrânească, din bătrâni. La îndemâna oricui. Și este cea mai bună. Rețetele vechi sunt bune, după părerea mea. Acum voi pune această cremă peste blatul răcit. Și să vedeți, prăjitură de nota 10. Până eu aranjez crema pe blat, distribuiți cu prietenii să vadă și ei. Apăsați clopoțelul pentru a primi notificări la timp despre toate rețetele. Una mai bună ca cealaltă. Repartizez uniform pe cât se poate, peste tot. Și o vom lăsa pentru câteva ore bune la frigider, până se înmoaie foile și crema să se întărească puțin. O prăjitură pentru iubitorii de prăjituri de altă dată. Am nivelat foarte bine. Acum ce urmează? Desigur, nucă. Punem din nou nucă pe toată suprafața. Nucă din belșug. Deci nu alune, nu fistic, nucă. Doar nucă. Rețeta originală. Așa este cu nuci. Multă, multă nucă. Am terminat și cu prăjitura mea. Aceasta este prăjitura Rusanda. Așa se cheamă. De astăzi. O pun la frigider și o să vă arăt și secțiune neapărat după ce se răcește peste câteva ore. Revin imediat. Dragii mei, prăjitura a stat pentru 3 ore la frigider. Așa arată. Așa arată secțiunea prăjiturii mele. Sper că vă place cum arată. O să tai și o felie să vedeți și mai în interior. Trebuie să o lăsați câteva ore să se răcească foarte bine. Este un deliciu. Vedeți cât este de moale și de pufoasă. Așa arată. Prăjitura Rusanda. Foarte moale și deosebit de gustoasă. Așa că nu rămâne decât să încercați această minunată rețetă Rusanda. Cu foarte multă nucă. Uitați aici cum arată. Așa că încercați cu mare încredere. O să gust o bucățică să văd cum e. Dar știu că este bună. Amintiri din copilărie. Fără comentarii. Extraordinară. Super, super, mega bună. Vă mulțumesc frumos că ați stat alături și la această super rețetă. Și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!